Mulțumim Dumnezeu pentru studiile care au fost împreună cu fratele Carol și Remi și mulțumim că Dumnezeu ne provoacă și mă bucur de faptul că Dumnezeu m-a provocat și pe mine și a provocat și pe alții la studiu și aprofundarea a cine este Dumnezeu și dumnezeirea sa pe care El a revelat-o noi. În acest studiu vom parcurge a treia temă, care este de fapt despre Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, Fiul lui Dumnezeu. Mă bucur, frate Carol, că suntem împreună, chiar dacă Remi va intra prin Harul Domnului pe parcurs, dar mă bucur că suntem împreună și în seara aceasta. Și eu mă bucur să fim împreună și mă bucur pentru cei care vor urmări, nu doar pentru Remi, cei care vor urmări în online această prezentare, pentru că ea îl are ca centru pe Iisus Hristos, așa este și titlul temei din manualul de doctrine de Moldovan Wilhelm. Iar ca text de memorat avem textul din 1 Ioan 5, versetele 9 la 12. Și vrei să mai repeți o dată? Deci 1 Ioan 5, versetele 9 la 12. Dacă primim mărturisirea oamenilor, mărturisirea lui Dumnezeu este mai mare și mărturisirea lui Dumnezeu este mărturisirea pe care a făcut-o El despre Fiul Său. Cine crede în Fiul lui Dumnezeu are mărturisirea aceasta în El. Cine nu crede în Dumnezeu îl face mincinos, fiindcă nu crede mărturisirea pe care a făcut-o Dumnezeu despre Fiul Său. Cine crede în Fiul lui Dumnezeu are mărturisirea aceasta și mărturisirea este aceasta. Dumnezeu ne-a dat viața veșnică și această viață veșnică este în Fiul Său. Cine are pe Fiul, are viața. Cine nu are pe Fiul lui Dumnezeu, nu are viața. Domnul Hristos este a doua persoană din cadrul dumnezeirii. Este în același timp cea mai completă formă a revelației divine. Și în felul acesta găsim în el ceea ce spune Ioan că singurul care a fost cu Dumnezeu poate să-L facă cunoscut pe Dumnezeu. Scriptura ne mărturisește că Dumnezeu și-a descoperit adevărul și voința în mod complet și desăvârșit în Iisus Hristos. Iar El, Iisus Hristos, este tema centrală a Bibliei, a Sfintelor Scripturi. Și dacă urmărim cu atenție profețiile Vechiului Testament, constatăm că tema principală a Vechiului Testament era cristologică și conducea spre venirea lui Mesia, element pe care Ioan îl identifică foarte frumos și foarte clar a doua zi, așa cum relatează evanghelistul Ioan, despre Ioan Botezătorul, a doua zi după botez, când l-a văzut, a zis, iată Mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Ioan Botezătorul nu face nicio precizare cu privire la ce înseamnă termenul acesta și nu o face pentru că îl consideră unanim acceptat sau unanim înțeles în același sens. În prima parte a lecției din manualul de doctrine, Moldovan Wilhelm se ocupă de preexistența Domnului Iisus Hristos și pentru aceasta ne aduce două versete din Evanghelia după Ioan. Ioan 1, capitolul 1 din Evanghelia după Ioan, versetele 1 la 3 și apoi Ioan 8, cu 58, tot din Evanghelia după Ioan. În Evanghelia după Ioan găsim aceste cuvinte atât de frumos scrise. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. El era la început cu Dumnezeu. Toate lucrurile au fost făcute prin El și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. În aceste trei versete, în
preambulul sau introducerea cărții sale, a Evangheliei sale, Ioan vine să răspundă la provocările din timpul său care loveau biserica și care duceau spre negarea divinității Domnului Hristos. Și prin aceste trei versete, Ioan arată că Domnul Hristos era la început cu Dumnezeu și era Dumnezeu. Haideți să vedem acum ce spune în capitolul 8 cu versetul 58. Iisus i-a zis, adevărat vă spun că mai înainte ca să se nască Avram, eu sunt. Nu intrăm acum în dezbaterea asupra faptului că Domnul Hristos folosește aici aceeași exprimare pe care a folosit-o în descoperirea către Moise la rugul aprins. Eu sunt. Pretenție sau prezentare pe care doar Dumnezeu o poate. Mă scuzați, doar Dumnezeu o poate face despre sine. Mai mult decât atât, vreau ca să observăm că Domnul Hristos se identifică în versetul acesta ca fiind înainte de personajele Scripturii care erau pentru ei un reper. De bună dreptate, evreii s-ar fi putut supăra dacă Domnul Hristos ar fi avut această pretenție fără ca el să fie, să existe înainte de Avram. Însă, așa cum Ioan remarcă în versetele 1 la 3 din capitolul 1, Domnul Hristos vorbește despre preexistența lui din veșnicii. Domnul Iisus Hristos a fost din veșnicie una cu Tatăl și El a fost Cel care a venit să descopere chipul lui Dumnezeu, chipul slavei sale, ca să descopere iubirea lui Dumnezeu pentru noi. Aici e ce e frumos, da? Pentru că s-a strânit așa o discuție cu privire la dumnezeire și despre dumnezeirea lui Iisus Hristos, sau divinitatea lui Iisus Hristos, este atât de important acest subiect, pentru că mulți dintre noi, sau mulți, care sunt cei care cred că Iisus Hristos a avut un început. Iar dacă El a avut un început, atunci El n-are cum să fie Eu sunt. Pentru că această expresie Eu sunt este folosită de către Dumnezeu în discuția sa cu Moise. Moise. Da? Și acum, în Cornilescu am văzut diverse probleme, dar aici e interesant că traduce sunt eu. Cumva distrage de la ceea ce Iisus vrea să spună, eu sunt. Aceeași expresie ca și în Exodul, Exodul capitolul 3 cu Moise. Însă, eu sunt este expresia sau revelația sau de fapt este Jehova, Yahweh. Asta înseamnă și Yahweh, eu sunt. Eu sunt cel ce sunt. Și pentru că doar Dumnezeu poate să fie, doar El are viață și așa mai departe. Și cum ne se spune în alte cuvinte, că viața era în Fiul. Doar Dumnezeu poate să aibă viață în El însuși. Și da, aici este o lege pe care Dumnezeu, pe care Iisus Hristos ne-o revelează despre sine. Eu sunt. Și doar pentru că Iisus Hristos a fost Dumnezeu, doar de aceea El a ajuns să fie și Mântuitorul nostru. Și asta spune în Ioan, capitolul 1, primele trei versete, m-a spus că El era cu Dumnezeu și El era Dumnezeu. Și aici este încă o lege. Că Dumnezeu și Iisus erau persoane diferite. Ca Iisus să fie cu Dumnezeu și totuși să fie Dumnezeu, asta înseamnă că, conform legii, n-ai cum să fii aceeași persoană ca și cealaltă când ești separată. Da? Aici este o unitate, dar unitatea nu înseamnă aceeași persoană. Ca și într-o familie, da? Cei doi vor fi una conform legii. Dar nu înseamnă ca un singur trup cu două capete.
Nu, sunt două persoane diferite, însă sunt unite. Și da, e slavă Domnului, că e foarte important asta. E foarte importantă precizarea pe care ai făcut-o. Dacă Domnul Hristos ar fi avut un început, El n-ar fi avut viața. N-ar fi fost în El viața și n-ar fi fost Dumnezeu. El are viața în sine însuși pentru că este Dumnezeu și pentru că nu are început. Lucrul acesta îl găsim în Mica, capitolul 5, versetul 2. Și e important acest verset, extrem de important, pentru că el ne arată faptul că obârșia lui este din zilele veșniciei. Măcar spune în felul următor, și tu, Betleeme, măcar că ești prea mic între cetățile de căpetenie ale lui Iuda, totuși, din tine îmi va ieși cel ce va stăpâni peste Israel și a cărui obârșie se suie până în vremurile străvechi, în zilele veșniciei. Cine poate spune când a început veșnicia? Dacă e veșnicie, înseamnă că nu are început. Ceea ce înseamnă că Iisus Hristos nu are început. Da, sunt foarte mulți care, bazându-se pe raționamentul lor, impregnat de o gândire filozofică sau cu o gândire specific filozofiei grecești, ajunge să îl nege pe Iisus Hristos, să nege dumnezeirea lui Iisus Hristos și până la urmă întreg cuvântul lui Dumnezeu. Dar, bazându-ne pe Sfânta Scriptură, vedem că ea ne arată că Domnul Hristos e din veșnicie. A doua subîmpărțire din capitolul acesta, din lecția aceasta despre Iisus Hristos, din manualul lui Moldovan Wilhelm, vorbește despre faptul că Iisus este Dumnezeu adevărat. Și a găsit de cuvință să fie o subîmpărțire specială pentru această idee. Iar pentru aceasta vom citi trei versete. Mai întâi 1 Ioan 5:20, apoi Coloseni 2:9 și Filipeni 2:6. Haideți să-l luăm pe rând însă. Știm că Fiul lui Dumnezeu a venit și ne-a dat pricepere să cunoaștem pe Cel ce este adevărat. Și noi suntem în Cel ce este adevărat, adică în Iisus Hristos, Fiul Lui. El este Dumnezeu adevărat și în viața veșnică. Cât de precis, cât de clar afirmă Ioan aici faptul că Iisus Hristos este Dumnezeu adevărat. Amin. Slavă Domnului, că e foarte clar pentru cine vrea să înțeleagă. Pentru cine vrea să accepte declarația Scripturii. În Coloseni 2:9, Ioan este întărit de cuvintele lui Pavel. Căci în el locuiește trupește toată plinătatea dumnezeirii. Observați, Pavel vine și face precizarea aceasta pentru a întipări în mintea cititorilor acestei epistole faptul că în Iisus locuiește trupește toată plinătatea dumnezeirii. Cum se poate întâmpla lucrul acesta? E o taină pe care noi nu putem explica, taina întrupării. Așa cum nu putem explica foarte multe lucruri pe care El ni le va descoperi la momentul oportun sau la momentul potrivit. Însă măreția Dumnezeirii și a slavei Dumnezeirii o vom studia toată veșnicia și tot nu o vom epuiza niciodată. În Coloseni 2:9 vedem că în Iisus Hristos locuiește
plinătatea Dumnezeirii, iar în Filipeni 2:6 tot Pavel spune următoarele. El, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu. Aici Apostolul Pavel vorbește despre faptul că Domnul Hristos, fiind întrupat pe pământul acesta, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, n-a considerat ca un lucru de apucat să fie deopotrivă. Nu este în lecția aceasta, însă vreau să fac o paranteză aici. Lucifer, deși nu avea chipul lui Dumnezeu, nu era una cu Dumnezeu, el avea pretenția că este Dumnezeu. Vedeți cât de interesant. Domnul Hristos, măcar că avea, n-a considerat ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, Tatăl. De fiecare dată când un om încearcă să aibă despre sine o părere mai înaltă decât se cuvine, nu doar că nu se aseamănă cu Iisus Hristos, ci se aseamănă cu altcineva, cu vrășmașul lui Iisus Hristos. Și din punctul acesta de vedere e foarte important să avem atitudinea aceea de umilință în fața cuvântului lui Dumnezeu. E interesant aici că unii sunt mai multe idei cu privire la chestia asta, în special cei care sunt antitrinitarieni. În ultima prezentare care am făcut-o cu Remi ca explicație pe a doua prezentare despre Dumnezeire, am citat din pionieri, în special James White, care a abordat acest subiect, care a arătat și că învățătura catolică de Trinitate este o problemă enormă, dar la fel este și cealaltă extremă, unitarianismul, care face din Dumnezeu o singură persoană. Și atunci, online, în comentarii, au fost unii care au spus că ok, Dumnezeu, Tatăl este singurul Dumnezeu adevărat, Iisus Hristos cumva a fost născut. Iar Duhul Sfânt nu este doar reflecția Tatălui și a Duhului, a lui Iisus. Este doar Duhul lor, adică prezența lor. Însă alții au spus că nu, Iisus este Dumnezeu și Tatăl și Duhul Sfânt, Iisus este totul. Și atunci ai o confuzie și în special pe textul acesta că în el locuia toată plinătatea Dumnezeirii. Însă, conform legii, așa ceva este absolut imposibil. La fel cum spunea și James White, când rugăciunea lui Iisus Hristos din Ioan 17, mă rog, Tată, ca toți ei să fie una, când această rugăciune va însemna că toți apostolii vor deveni un singur trup cu 12 capete, atunci vom crede și noi că Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt vor fi o singură persoană cu trei manifestări sau trei capete sau așa mai departe. Nu se poate. Legea nu permite așa ceva. Da? Și atunci avem trei persoane distincte, separate, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Așa se manifestă de la începutul Scripturii până la sfârșit. Dar fiecare dintre noi, așa cum am spus, avem această problemă și chiar discutam înainte de a intra în acest live cu un frate de la adunare care a trebuit într-o discuție să-l întreb, măi, tu crezi că Dumnezeu își va împlini cuvântul? Și el a spus, personal, opinia mea este că nu. Și am rămas uimit prima oară, l-am judecat prima oară, dar după aceea Dumnezeu m-a mustrat pentru că îl judecasem, pentru că îl judec pe el, de fapt, îl ține pe acesta în viață și așa mai departe. Și când acolo Dumnezeu m-a convins că la fel nici eu nu cred. Pentru că în inima mea este doar înșelăciune, inima mea este nespus de înșelătoare și de deznădăjduirea. Numai Dumnezeu ne poate mântui și numai El ne poate lumina. Noi nu avem cum, altfel noi ne vom opune continuu împotriva lui Dumnezeu și a revelației cuvântului Său. Și cum a citat Domnul, acum a spus Domnul prin Remi din Romani capitolul 1, că Dumnezeirea, Dumnezeu și-a manifestat Dumnezeirea în noi. Noi îl putem cunoaște pe Dumnezeu cum s-a revelat în noi.
Și am fost rămași fără scuză în felul în care Dumnezeu se manifestă și se revelează. Și este atât de uimitor când Iisus Hristos, la botezul Lui, avem Tatăl care vorbește, era Iisus care a ieșit din apă și avem Duhul Sfânt care se coboară în chip de porumbel și totuși noi să zicem că aceeași persoană, este o singură persoană toate aceste trei. Este absolut fără lege, este o nelegiuire chestia asta. Apoi să spun că Duhul Sfânt nu este persoană, această manifestare este tot o dovadă clară a legii că Duhul Sfânt este persoană și este separată de toate cele de Dumnezeu Tatăl și Fiul. Și aici avem o lege care Dumnezeu ne descoperă, dar noi dacă nu credem că cuvântul Dumnezeu se împlinește și nu îl credem pe Dumnezeu pe cuvânt, ne vom opune. Și slavă Domnului că Dumnezeu ne lasă până la un timp. E mai natural să se întâmple lucrul acesta în momentul în care omul este cel care devine propria lege. Și rațiunea omului emite pretenția că deține puterea legii de a stabili ce e bine și ce e rău, ce e adevărat și ce e fals. Și omul ajunge până acolo încât se pronunță până și în dreptul lui Dumnezeu, fără să-i dea ocazia lui Dumnezeu să se pronunțe în dreptul său. Aș dori acum să punctăm câțiva martori care recunosc dumnezeirea Domnului Iisus Hristos. Și pentru aceasta avem mai întâi pasajul din Luca 3 cu 22, la care ai făcut referire la un moment dat. După aceea o să avem Matei 26, 63 la 64. Haideți să vedem textul din Luca 3 cu 22. Și Duhul Sfânt s-a pogorât peste el în chip trupesc, ca un porumbel, și din cer s-a auzit un glas care zicea: Tu ești Fiul meu prea iubit, în tine îmi găsesc toată plăcerea mea. Vedem că la botezul Domnului Hristos avem o mărturisire, o mărturie pe care Tatăl însuși o dă despre Iisus. Apoi, textul din Matei 26, versetele 63 la 64, e din timpul judecării Domnului Hristos. Iisus tăcea și marele preot a luat cuvântul și a zis: Te jur pe Dumnezeul cel viu să ne spui dacă ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Da, i-a răspuns Iisus, sunt. Ba mai mult, vă spun că de acum încolo veți vedea pe Fiul omului șezând la dreapta puterii lui Dumnezeu și venind pe norii cerului. Observați, în fața acestei provocări sub jurământ, Domnul Hristos își afirmă identitatea aceasta. Dar și prorocii au afirmat dumnezeirea lui în Isaia capitolul 9, versetul 6. Prorocul spune. Isaia capitolul 9, versetul 6. Căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat și domnia va fi pe umărul lui. Îl vor numi minunat, veșnic, Dumnezeu tare, Părintele veșnicilor, Domn al păcii. Vedeți, profeția vorbește despre Iisus Hristos în termenii aceștia inconfundabili și care nu lasă loc de interpretare. Dumnezeu tare, Părintele veșnicilor. Cum să aibă Iisus început dacă El este numit Părintele veșnicilor? Și bineînțeles, aici prorocul vorbește sub inspirația Duhului Sfânt. Nu vorbește de la sine. Apoi, apostolii au afirmat dumnezeirea lui și avem Romani 9:5 și apoi Ioan 20:31. Patriarhii și din ei a ieșit după trup Hristosul, care este mai presus de toate lucrurile, Dumnezeu binecuvântat în veci. Amin. Amin.
Pavel nu poate să spună decât amin. Și gândiți-vă că Pavel a fost unul dintre contestatarii lui Iisus Hristos, care a prigonit biserica și pe ucenicii lui Iisus, a fost martor la moartea lui Ștefan și a condus prigoana împotriva ucenicilor lui Iisus. El ajunge să spună că el este Dumnezeu adevărat. Iar Ioan 20, în Evanghelia sa, capitolul 20, versetul 31, ne aduce înainte următoarea perspectivă. Dar lucrurile acestea au fost scrise pentru ca voi să credeți că Iisus este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, și crezând să aveți viața veșnică în numele Lui. Practic, Ioan spune că tot ceea ce s-a scris în Sfânta Scriptură are scopul acesta, ca noi să credem în Iisus Hristos și prin El să avem viața veșnică. În Luca, capitolul 2... Numai un picuț o precizare aici, da. Că apare din nou și din nou și din nou și din nou o chestie care este foarte neînțeleasă. Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Și apoi mai avem textul acela că este întâi născut. Și acum zic unii, păi, ai văzut că a avut un început, că a fost născut. Și acum nu vreau să intru foarte mult în detaliu aici, dacă vrea Domnul vă face o prezentare mai pe lung pe aceasta, dar cum l-a născut Dumnezeu pe Iisus? Că dacă l-ar fi născut, da, ok, avem un început. Însă Scriptura nu lasă să fie un Dumnezeu mai mare și un Dumnezeu mai mic. Este o încălcare a legii. Și Dumnezeu nu lasă așa ceva. Și acum să abordăm asta în Isaia 41 cu 10, unde spune că nu există alt Dumnezeu în afară de mine, spune Tatăl, da? Și atunci, da. Dacă nu ar fi Iisus deopotrivă și una și inclus în această dumnezeire ca unitate, nu ca aceeași persoană sau esență, atunci acel text s-ar încălca, iar legea s-ar încălca. Însă, ce înseamnă că Iisus a fost Fiul lui Dumnezeu? Ce înseamnă că Iisus a fost născut? Și o să intru în detalii aici, dar este un text care, în care Scriptura ne arată aceasta și ne explică aceasta prin lege. Avem Faptele Apostolului, capitolul 13 cu 33, la ce se referă nașterea lui Iisus. Și acolo Pavel spune așa: Dumnezeu a împlinit-o pentru noi, copiilor, înviind pe Iisus, după cum este scris în Psalmul al doilea: Tu ești Fiul meu, astăzi te-am născut. Și atunci când Dumnezeu l-a născut, a fost când l-a înviat dintre cei morți. Pentru că Iisus a fost al doilea Adam. De aceea aici, spune Domnul prin Pavel, se împlinește aceasta: te-am născut. Așa că Iisus nu a fost născut în sensul că a avut un început. Departe de el așa ceva. N-avea cum să fie celelalte scripturi împlinite în care să fie Dumnezeul adevărat, Dumnezeul binecuvântat, Dumnezeul veșnicilor. N-are cum să fie așa ceva dacă el avea un început. Da? Și atunci Dumnezeu ne explică ce înseamnă Iisus, Fiul lui Dumnezeu, Iisus, Fiul omului, și ce înseamnă că a fost născut și când a avut loc aceasta. Pentru că Scriptura nu ne arată alt timp când el a fost născut decât la înviere. Atunci a fost născut. Da? Și atunci aici este o lege pe care Dumnezeu o bate în cui și ea nu poate fi mutată. Oricine o încalcă și caută să o explice altfel, doar se împiedică în acea piatră în care s-au împiedicat toți de-a lungul veacurilor. Iisus Hristos. În El ne împiedicăm toți. Da, Domnul să ne dea harul. Îți mulțumesc foarte mult pentru această explicație. Și e ușor de înțeles pentru cel care înțelege expresia născut a doua oară pentru noi care suntem deja născuți, maturi. Da. Dar în ce sens? S-a întâmplat ca cineva să aibă un accident sau să aibă un moment de cumpănă foarte mare și zice: în momentul ăla m-am născut a doua oară. Ei, la Iisus Hristos nu era o a doua naștere, era momentul în care a fost înviat, este momentul în care El este născut, practic, pentru că El a murit în locul nostru sau a adus mântuirea pentru noi,
prin jertfa lui la cruce, el trece în neființă, moare și este înviat și în felul acesta e ceea ce se împlinește, ceea ce ai explicat tu, astăzi te-am născut. Iar Apostolul Pavel dă sub inspirația Duhului Sfânt această explicație ca să arate la ce se referă nașterea lui Iisus Hristos, nu ca să explice o apariție a lui în zilele veșniciei, ci să explice faptul că el a făcut prin jertfa lui, a trăit această experiență a nașterii de care vorbește Scriptura. Asta înseamnă că el a trebuit să moară. Și la moartea lui, el a murit fizic, dar a fost separat de Tatăl. Aceasta este moartea a doua, este, și aceasta, doar moartea a doua este plata păcatului, că prima moarte este doar o odihnă. Însă Iisus de ce a avut? Da, este doar un somn. Și acum, la ce a făcut Iisus este că a fost complet separat de Tatăl, datorită păcatului nostru. Așa el a plătit exact ceea ce noi trebuia să plătim și atunci el a plătit pentru noi, ca noi în el să se achite problema noastră. Noi să fim răstigniți prin el ca să se rezolve problema mea. Și atunci, datorită că Iisus a fost despărțit de Tatăl, el acum Tatăl îl naște din nou. Și atunci devine Fiul lui Dumnezeu născut în sensul acesta al învierii. Și este extraordinar. Dar în Iisus Hristos toți ne potignim. Decât când vom cădea asupra Lui, atunci vom fi mântuiți. Însă dacă nu ne vom umili înaintea cuvântului și legii, Hristos va trebui să ne zdrobească. El la sfârșit. Atunci ne va face pulbere. Și că Domnul să ne dea harul, cum a spus de la început, umilințe. Înaintea cuvântului. Amin. Aș vrea să mai vedem încă două mărturii ale Dumnezeirii Domnului Hristos. Luca 2, versetele 10 la 11. Este momentul în care îngerul aduce vestea nașterii Domnului Hristos și o prezintă și spune așa: dar îngerul le-a zis, nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos, Domnul. Vreau să observați că îngerul îl identifică pe Hristos cu Domnul. Și cu Mesia, din vechime profetizat, dar și Domnul, Chirios. Da. E foarte importantă specificarea aceasta. Este Mesia cel profetizat, dar în același timp este Domnul. Și ultimul verset din acest punct al mărturilor, Luca 4:41, aici vedem că demonii se temeau de el și îl recunoșteau ca fiind Dumnezeu. Luca spune așa: din mulți ieșeau și dragi care strigau și ziceau: tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Dar el îi mustra și nu îi lăsa să vorbească, pentru că știau că el este Hristosul. E o altă mărturie a faptului că, pe lângă toate celelalte, Tatăl, prorocii, apostolii, îngerii, până și demonii recunosc Dumnezeirea lui Iisus Hristos. Vreau să facem un pas mai departe acum și în Ioan 1:14 vom începe calupul de versete care vorbesc despre Hristos ca om adevărat. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi plin de har și de adevăr și noi am privit slava lui, o slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Observați, Ioan vine și arată modul în care se împlinește taina întrupării. Folosesc termenul taina întrupării pentru că noi nu putem explica taina întrupării. Cum Dumnezeul infinit poate să coboare
până la nivelul acesta, să se umilească până la punctul acesta. Iar Pavel în 1 Timotei 3 cu 16 spune următorul lucru. Și fără îndoială, mare este taina evlaviei. Cel ce a fost arătat în trup a fost dovedit neprihănit în Duhul, a fost văzut de îngeri, a fost propovăduit printre neamuri, a fost crezut în lume și a fost înălțat în slavă. Practic, Apostolul Pavel descrie aici toate etapele prin care Domnul Hristos realizează lucrarea mântuirii în acest demers al întrupării. Acum, o precizare. Aici, versetul acesta este uimitor de important, 1 Timotei, pentru că dacă ne uităm în King James, apare o diferență. Vedeți, din nou, ne uităm aici. Cel ce a fost arătat în trup. Uitați ce spune King James. God was manifested in the flesh. Dumnezeu a fost manifestat în trup. Și acum o să ne uităm la o altă ediție, Fidela. Aici este ediția Fidela 2015. Și tot așa, 1 Timotei 3 cu 16, și o să ne apropiem puțin. Deci, spune același lucru. Fără a se putea contesta, mare este misterul evlaviei. Dumnezeu a fost arătat în carne, declarat drept în Duhul și așa mai departe. Pentru că asta a fost Hristos, Dumnezeu, a fost întrupat. Da? Și exact asta, din nou, spune și Pavel. Și confirmă același lucru. Hristos este Dumnezeu, care el a spus de mai multe ori chestia asta. Da. E foarte important precizarea aceasta. Traducerea Fidela vine ca să aducă textul cât mai aproape de sensul și înțelesul în limba în care a fost scris textul. În Filipeni 2, 6 la 8, revenim la Filipeni, după ce am fost mai devreme doar la primul verset din această suită de texte din Filipeni. El, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu. S-a dezbrăcat pe sine însuși, a luat chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La înfățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Vedeți, Apostolul Pavel vine și fără să intre în foarte multe explicații ale tainei întrupării, el spune că măcar că avea chipul lui Dumnezeu, a luat chip de om și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Arătând că în felul acesta, Domnul Hristos, deși era Dumnezeu, a luat chip de om. Nu vreau să intru și aleg să nu încerc să explic în detaliu cum se întâmplă lucrul acesta, pentru că cred că trebuie să fie un act de credință și apoi nu cred că noi cu mintea limitată vom putea avea capacitatea să-L explicăm pe Dumnezeu infinit. Chiar dacă am încercat să-L explicăm pe Iisus Hristos, ne lovim de următoarea barieră. Și mă refer deseori la bariera aceasta. Noi nu putem să ne explicăm pe noi înșine. De foarte multe ori încercăm și constat că sunt persoane care, ca să-și explice un gând sau un gest, epuizează zile în șir de explicații și tot ar mai avea ceva de spus, dar în momentul în care îl iei la întrebări, îți dai seama că nu se înțelege nici pe sine bine, dar el încearcă să se explice. Și mă întreb,
Dacă noi ca oameni suntem în ipostaza aceasta, vom putea oare să-L explicăm pe Dumnezeu? Aici este că n-avem cum. Dar am vrea. Căci dacă îl putem explica pe Dumnezeu, noi suntem Dumnezeu. Păi, și se întâmplă lucrul acesta în mod frecvent. De ce? Pentru că noi ne-am obișnuit să, nu doar că să ne explicăm pe noi. Noi îi judecăm pe ceilalți și explicăm pe ceilalți, le cunoaștem cu ghilimelele de rigoare, le cunoaștem gândurile, le întoarcem viața pe toate fețele și noi știm mai bine decât ei de ce, ce au făcut, ce, de ce au trăit și ce au trăit. Și dacă facem lucrul ăsta cu semenii noștri, e numai normal să-l facem și cu Dumnezeu. În timp ce Pavel vine și spune că Iisus a făcut, s-a dezbrăcat pe sine însuși, a luat chip de om, s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Cred că lecția asta trebuie să o învățăm de la Iisus Hristos, ascultarea, până la moarte. Și umilința aceea în care el, deopotrivă cu Dumnezeu, în loc să încerce să ia locul lui Dumnezeu mai sus ca și Lucifer, el era deopotrivă, era egal. Și totuși s-a coborât. Acum noi am vrea să ne urcăm, să știm noi pe Dumnezeu, să ne înțelegem noi pe Dumnezeu. Da. Este ceva din ceea ce păcatul a adus în noi. Vrem să exact. Fim mai mult decât suntem. Exact. Ultima subîmpărțire din lecția despre Iisus Hristos ne vorbește despre funcțiile lui Iisus Hristos și avem aici câteva versete, unele le-am citit. 1 Ioan 1 la 3 ne prezintă pe Iisus Hristos ca și Creator. Deci avem 1 Ioan. 1 Ioan 1 la 3. Și cuvântul s-a făcut trup, a locuit printre noi plin de har și de adevăr și ne-am privit. Adică Ioan. Da, 1 Ioan. Nu. Ioan 1, 1 la 3. Ioan, da. La început era cuvântul, cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. El era cu Dumnezeu și toate lucrurile au fost făcute prin el. Mă opresc aici pentru că aici avem acest rol, această funcție pe care Domnul Hristos a avut-o ca Dumnezeu la început, aceea de creator. Așa, aici este încă un lucru. La început era cuvântul și cuvântul era cu. Și avem cuvântul, și era... avem Dumnezeu. Da, și avem și aici. El era cu Dumnezeu, dar el spune cuvântul era Dumnezeu, dar era și cu Dumnezeu. Da. Da? Deci și atunci apare... avem două persoane diferite. E foarte evident lucrul acesta. Exact. Da. Mai avem Evrei, versetele 1, din capitolul 1, versetele 1 la 2. După ce a vorbit în vechime părinților noștri prin proroci multe rânduri și multe chipuri, Dumnezeu la sfârșitul acestor zile ne-a vorbit prin Fiul, care l-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor și prin care a făcut și viacurile. Observați că aici Pavel vorbește despre Iisus Hristos ca și creator, nu doar al pământului. Folosește termenul viacurile, dând sensul de timp, de istorie, de tot ce curge, ce există. Iar Iacov, în epistola sa, în capitolul 4 cu versetul 12, ne-l prezintă pe Iisus Hristos ca fiind legiuitor. Și e foarte interesant că în felul acesta Iacov arată că cel care a dat Dumnezeu, care a dat legea lui Moise, este Iisus Hristos. Unul singur este dătătorul și judecătorul legii, acela care are putere să mântuiască și să piardă. Dar tu cine ești să judeci pe aproapele tău? Observați, Iacov spune că unul singur este dătătorul și judecătorul. Iisus este cuvântul și nu există lege fără cuvânt și cuvânt al lui Dumnezeu care să nu fie lege. Și atunci Hristos trebuie să fie legea.
legea. Da. Iar Pavel în 1 Corinteni, capitolul 10, versetele 1 la 4. Cum 1 Corinteni? 1 Corinteni, capitolul 10, versetele 1 la 4, readuce această perspectivă. Fraților, nu vreau să nu știți că părinții noștri toți au fost sub nor, toți au trecut prin mare, toți au fost botezați în nor și în mare pentru Moise. Toți au mâncat aceeași mâncare duhovnicească și toți au băut aceeași băutură duhovnicească, pentru că beau dintr-o stâncă duhovnicească ce venea după ei și stânca era Hristos. Observați, Pavel vine și spune aici mai mult decât spune Iacov. Pavel vine și spune că el nu doar că i-a condus și le-a dat legea, ci el spune că stânca aceea care venea după ei și le dădea apă, aici face trimitere la ideea pe care Domnul Hristos o spune: eu sunt apa vieții. Și le identifică pe Iisus Hristos cu legiuitorul și cu cel care a oferit poporului perspectiva. Iar Evanghelistul Ioan în capitolul 6 cu 14 și apoi în 7 cu 40 face următoarele precizări sub inspirația Duhului Sfânt. Oamenii aceia, când au văzut minunea pe care a făcut Iisus, ziceau: cu adevărat, acesta este prorocul cel așteptat în lume. Oamenii îl identifică cu prorocul. Unii din orod, când au auzit aceste cuvinte, ziceau: acesta este cu adevărat prorocul. Aduceți aminte când vine delegația la Ioan Botezătorul și întreabă: tu cine ești? Și el spune: nu sunt Mesia. Aici, în Iisus Hristos, apar toate acele elemente. El este Mesia, el este prorocul profetizat și cel așteptat. Și de asta avem în Deuteronom 18. Da, Moise spune: Dumnezeu s-a ridicat din mijlocul tău pe unul din frații tăi, un proroc ca mine, de el să ascultați. Era prorocul profetizat de către Dumnezeu prin Moise. Apoi este identificat ca fiind Mântuitorul, Ioan 4:42. Și ziceau femeii: acum nu mai credem din pricina spuselor tale, ci din pricina că l-am auzit noi înșine și știm că acesta este cu adevărat sau în adevăr Hristosul, Mântuitorul lumii. Atenție, cine spune lucrul acesta? Și din Samaria. După ce l-au auzit pe Iisus Hristos, l-au identificat ca fiind Mântuitorul care ridică păcatul lumii. Și vreau să facem un pas mai departe, să vedem că Iisus este prezentat ca fiind mijlocitor sau mare preot în 1 Timotei 2:5 și apoi în Evrei 4:14. Căci este un singur Dumnezeu și este un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, omul Iisus Hristos. Iar Pavel continuă în epistola către Evrei spunând: astfel, fiindcă avem un mare preot însemnat care a străbătut cerurile, pe Iisus, Fiul lui Dumnezeu, să rămânem tari în mărturisirea noastră. Ce rol are Domnul Hristos? Acela de mijlocitor și este singurul mijlocitor între om și Dumnezeu. Aici din nou ne întoarcem la problemă. Este Iisus Dumnezeu sau nu? Că aici pare a fi doar un mijlocitor, nu Dumnezeu. Însă aici Iisus este numit mijlocitor ca om. Dar de ce a devenit și Fiul omului? Da, Apostolul Pavel explică aici termenul acesta de mijlocitor, arătând că pentru ca Iisus să poată să fie mijlocitorul nostru,
a trebuit să devină omul Iisus Hristos, exact. Și astfel, dacă el era cu Dumnezeu și era Dumnezeu inițial, acum el ia chip de om, rămâne în același timp Dumnezeu și în același timp om, dar el ca om devine mijlocitorul omului, pentru că nu putea să fie mijlocitorul omului fără să fie, să aibă calitatea aceasta de om. De aceea Iisus Hristos este o stâncă de potignire pentru noi toți. În continuu vom potigni pentru că nu avem cum să-L pricepem. Domnul să ne dea umilința aceea să cădem asupra stâncii și noi să fim frânți ca să nu ne frângă El. Da. Penultima descriere a rolului Domnului Hristos o găsim în Fapte, capitolul 10, versetul 42, și este una dintre cele mai înspăimântătoare atribuții sau lucrări a Domnului Hristos. Spune așa, Iisus ne-a poruncit să propovăduim norodului și să mărturisim că El a fost rânduit de Dumnezeu, judecătorul celor vii și al celor morți. Asta nu are cum să facă un om. Deci nu are cum să o facă un... Lucrarea de mijlocire nu are cum să o facă Dumnezeu fără a fi om. Și nu are cum să facă lucrarea de judecător omul fără a fi Dumnezeu. Și în felul acesta, Iisus îndeplinește ambele condiții și poate să îndeplinească ambele roluri. Iar ultimul rol pe care îl găsim în Sfânta Scriptură, în dreptul Domnului Hristos, este în Apocalipsa 19, versetele 13 la 16, și este pe care noi o apreciem sau o așteptăm cel mai mult. Era îmbrăcat cu haină muiată în sânge, numele lui este Cuvântul lui Dumnezeu. Observați, numele lui este Cuvântul lui Dumnezeu. Oștile din cer îl urmau călare, pe cai albi, îmbrăcate cu in subțire, alb și curat. Din gura lui ieșea o sabie ascuțită ca să lovească neamurile cu ea, pe care le va cârmui cu un toiac de fier și va călca în picioare cu picioare teascul vinului mâniei aprinse a tot puternicului Dumnezeu. Pe haină și pe coapsă avea scris numele acesta, Împăratul Împăraților și Domnul Domnilor. Rolul de împărat al Domnului Hristos, aici în pasajul acesta văd mai mult decât rol de împărat, este și cel care se prezintă ca aducând judecata și execuția judecății pe care o va face. Am trecut într-o viteză destul de mare textele care vorbesc despre Iisus Hristos. Nu o să îmi iau mai mult timp pentru a discuta despre aceste elemente care descriu pe Iisus Hristos ca Dumnezeu adevărat și ca om adevărat, care vorbesc despre taina întrupării, lăsând ca Duhul Sfânt să ajute pe fiecare să privească spre aceste texte și Duhul Sfânt să întipărească în suflet și în inimă sensul fiecărui verset. Și fac aici o precizare. Dacă mintea noastră nu se supune Duhului Sfânt pentru a accepta prin credință sensul pe care Dumnezeu l-a oferit acestor cuvinte, atunci mintea noastră va găsi alte explicații, uneori în mod paradoxal, contrare sensul intenționat de Duhul Sfânt. Așa că lucrurile duhovnicești trebuie judecate duhovnicește, adică dacă Duhul Sfânt a inspirat textul să fie scris, tot Duhul Sfânt trebuie să mă conducă în înțelegerea lui.
Vom vedea lucrul acesta în ocazia viitoare când vom vorbi despre Duhul Sfânt, pentru că Domnul Hristos spunea, Duhul Sfânt are să vă descopere toate lucrurile. Bineînțeles, toate lucrurile pe care Dumnezeu consideră că sunt de descoperit la momentul acesta. Și Dumnezeu să ne ajute să le acceptăm, să le credem și să ne bucurăm în El. Amin. Slavă Domnului pentru acest timp împreună. Dacă cineva mai are întrebări, sunt câțiva care au postat întrebări și ne bucurăm. Prin harul Domnului vom răspunde punctual și acelora. Dar dacă cineva mai vrea să împărtășească ceva întrebări, vă încurajăm să faceți aceasta în comentarii. Dacă cineva nu este înscris la canal, faceți aceasta din nou pentru a primi anunțuri și dați un like sau un comentariu pentru că ajută ca să meargă și la alții. Dumnezeu să vă binecuvânteze, ne bucurăm, frate Carol, că Domnul ne-a dus împreună și prin harul Lui ne vom vedea din nou cu un nou subiect ca să aprofundăm din nou lucrarea Duhului Sfânt și cine este Duhul Sfânt. Amin. Domnul să fie cu noi și El să ne învețe, să ne călăuzească. Aș vrea să ne rugăm la final. Asta vreau să spun și eu. Tatăl nostru care ești în ceruri, venim înaintea Ta în numele Domnului nostru Iisus Hristos, Mântuitorul nostru. Și îți mulțumim pentru că în Sfânta Scriptură ne-ai lăsat învățătura prin care să Îl cunoaștem, ca apoi prin El să Te cunoaștem pe Tine. Îți mulțumim pentru timpul din seara aceasta și pentru favoarea de a primi descoperirea Lui ca Domn și Mijlocitor, Mântuitor al nostru. Tatăl nostru, în meritele Lui Te rugăm să ne primești, să ne sfințești și să ne conduci pas cu pas până la momentul întâlnirii Fenorii Cerului și apoi vom fi toată veșnicia împreună cu Domnul Iisus Hristos și cu Tine pentru eternitate. În meritele Lui Te rugăm. Amin. Amin. Tată, dă-ne Tu harul să cădem asupra stâncii în care cu toții ne potignim și L-ai făcut o piatră de potignire ca să fim zdrobiți, să fim umiliți și să ne umilim în El, iar dacă nu, să fim zdrobiți de El. Dă-ne Tu harul, Doamne, să ne umilim astăzi, înaintea Ta, Iisuse, ca Tu, într-adevăr, să ne înveți să ne descoperi lucrurile veșnice și Tu să ne descoperi pe Tatăl și pe Duhul Sfânt despre care Tu ne-ai vorbit. Luminează-ne Tu, căci altfel suntem pierduți și înșelați în această inimă nespus de înșelătoare și de deznădăjduire. Ne încredem în Tine, binecuvântă pe toți cei care urmăresc. Amin. Și binecuvântează-ne și pe noi și până în continuare o binecuvântare a Ta. În numele Iisus, mă rog. Amin. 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 Har și pace, să vedea Domnul și cu Domnul înainte și până atunci El să ne umple în Duhul Său cel Sfânt. Amin. Și să ne conducă pașii prin puterea Lui. Amin. Amin. Amin.